Nu ești prea scump. Ei pur și simplu nu-și permit munca ta de calitate. Află de ce prețul ridicat este cel mai bun marketing. Când justifici prețul mobilierului tău explicând costul materialelor sau orele de montaj, pierzi instantaneu autoritatea. De ce? Pentru că admiți că prețul are nevoie de apărare. Oamenii nu caută valoarea pentru a accepta prețul. Ei văd un preț mare și își construiesc singuri valoarea în minte pentru a nu regreta achiziția. Acesta este biasul preț-calitate. Prețul tău trebuie să fie semnalul excelenței. Construiește-ți imaginea premium cu soluțiile CRM și de marketing de la Interior Pro. Nu mai apăra prețul. Lasă-l să facă selecția clienților ideali. Contactează-ne și transformă-ți afacerea cu Interior Pro.